Salut tuturor! Dacă faceți cumpărături pe AliExpress din România, acest videoclip este pentru voi. Astăzi vă prezint cele mai noi cupoane și coduri promoționale AliExpress care vă pot ajuta să economisiți bani la următoarea comandă. Folosirea acestor cupoane este foarte simplă. Mai întâi, accesați linkul din descrierea videoclipului sau din comentariul fixat. Apoi colectați cupoanele disponibile și alegeți produsele pe care doriți să le cumpărați. Când sunteți gata să plasați comanda, mergeți la finalizarea cumpărăturii și introduceți codul promoțional afișat în acest videoclip. Dacă codul este încă valabil și comanda îndeplinește cerințele minime, reducerea va fi aplicată automat. De multe ori puteți economisi și mai mult combinând cupoanele AliExpress cu cupoanele magazinului și reducerile oferite de vânzători. Vă rugăm să rețineți că disponibilitatea cupoanelor se poate schimba în orice moment, iar unele coduri pot expira rapid. De aceea, este recomandat să le colectați și să le utilizați cât mai curând posibil. Pentru confortul vostru, linkul pentru cupoane este disponibil în descriere și în comentariul fixat. Dacă vă plac ofertele AliExpress, codurile promoționale și sfaturile pentru economisire, abonați-vă la canal pentru actualizări regulate. Vă mulțumesc pentru vizionare și spor la cumpărături! Pungi de cumpărături!